Bună ziua și bine ați venit! Numele meu este Natalia Stătulescu, sunt medic stomatolog și coordonatorul clinicii Wident din București, sector 4 și am 29 de ani de experiență în stomatologie. Astăzi vreau să vorbim despre un subiect foarte des întâlnit, dar adesea ignorat, bruxismul, scrâșnitul sau încleștarea dinților și despre una dintre cele mai simple și eficiente soluții, gutierele dentare. Mulți pacienți vin la cabinet și spun: "Doamna doctor, mă doare maxilarul, mă trezesc cu dureri de cap, simt dinții sensibili", și apoi adaugă surprinși: "Dar eu nu scrâșnesc dinții". De cele mai multe ori, bruxismul se întâmplă noaptea inconștient, așa că nu e de mirare că pacientul este primul care află ultimul. De fapt, de multe ori, partenerul de viață află primul. Bruxismul înseamnă scrâșnirea dinților, încleștarea puternică a maxilarelor, tensiune constantă în mușchii feței. În timp, acest obicei poate duce la uzura dinților, fisuri sau fracturi dentare, dureri de cap și de ceafă, dureri în articulația temporomandibulară, sensibilitate dentară crescută.